E o zi friguroasă din iarna anului 1929. Pe strada principală a orașului, magazine de tot felul se înșiruiesc pe două rânduri cât vezi cu ochii. Vânzători ambulanți roiesc la tot pasul, strigându-și mărfurile și îndemnând lumea să le cumpere. Nasturi, păpuși, fructe, pietre de tocilă, scrumbii și galanterii, cleiuri și parfumuri, toate aruncate în dezordine pe tarabe, sunt oferite zgomotos de acești speculanți. Prin mulțimea adunată în fața vitrinelor, cu greu își face loc Prisipkin, însoțit de Rozalia Pavlovna Renaissance, o femeie grasă îmbrăcată țipător. Vrea să-i explice ceva lui Prisipkin, dar acesta nici nu o bagă în seamă. În urma lor, Baian gâfâie purtând în brațe nenumărate pachete. Au pornit-o toți trei încă de dimineață să facă cumpărături în vederea nunții. Dar dumneavoastră nici nu știți despre care nuntă e vorba. Atunci ascultați. Rozalia Pavlovna Renaissance este soția proprietarului unui mare salon de coafură. Soții Renaissance au o fiică, pe Elzevira, și pentru a întări familia lor de mic burgheși cu un element care să aibă origine sănătoasă, s-au gândit să o mărite pe Elzevira cu un muncitor, care să fie în orice caz cel puțin sindicalist. În felul acesta gândeau să-și pună oarecum la adăpost comerțul lor particular. Așa s-a întâmplat că l-au găsit pe Prisipkin, care într-adevăr e sindicalist, pe deasupra chiar membru de partid. De unde putea ști Rozalia Renaissance că Prisipkin, cu toate că poartă în buzunar carnetul de sindicalist, n-are nicio legătură cu clasa muncitoare. E un filfizon care se ocupă cu de toate, bani să iasă. S-a strecurat în partid datorită îndemânării lui și nebăgării de seama altora. Dar soții Renaissance sunt siguri că viitorul lor genere le va fi un ideal protector. Prisipkin, la rândul lui, vedea în căsătoria cu Elzevira împlinirea idealului său de a avea de toate și de a huzuri fără nicio grijă. Îl găsește pe Baian, un fost proprietar de case pe care și-l face profesor de maniere elegante. Că intră în familie mare, nu? Și acum cumpără tot ce-i cade la îndemână, storcând de bani poșeta viitoarei sale soacre, încărcând brațele lui Baian cu pachete de toate dimensiunile. Dar să ne străduim să pătrundem prin mulțimea de gură cască și vânzători ambulanți și să ne apropiem de eroii noștri. Pentru nasturi uneori tensor, pentru nasturi divorțezi uneori, dar prin apăsare cu degetul mare pe cel arătător, bac, pantalonii nu se mai desfac. Marfă olandeză, nasturi automați, autocusuți, 6 la pol, poftiți, mă rog, poftiți, monsieur, poftiți, interesant. Dansatoare, păpuși dansatoare de la Opera Mare, extraordinare, foarte necesare, luați suratelor. Toate dansează cum le dictează direcția teatrelor. Luați păpuși dansatoare, luați păpuși. Ananasiu, banane deloc. Uite mere fructifere, 16 copeici, 4 mere. Câte să vă dau cetățenii? Pietre de tocilă, marfă garantată. 30 de copeici oricare bucată. Avem pietre nemțești, ascult tot ce dorești. Foarfece, brice, coase, cuțite, limbi otrăvite. Luați, stimabile, sunt incasabile. Pietre de tocilă. Abajururi desenate, variate, colorate, pentru tihnă, mou, roșii pentru alcool. Bune la casa omului, tovarăș. Luați abajururi, Păniță, niște abajururi frumoase, colorate pentru alcool. Un balon, dacă iei la pol, poți sta cât vrei. Ia cetățene, cumpără nene. Balone, fructifere, 16 copeici, 4 mere. Ia priviți, priviți! Cele mai faine scrumbii republicane, fără rival la vodcă și gustări. Priviți, cele mai faine scrumbii
Brasiere, Moica Puful. Moica Puful, brasiere. Asta este ce se cere, Moica Puful, brasiere, Moica. Și peste graniță, ca și la noi, vasele sparte de arroz la gunoi. Dar nemai văzut, a apărut, nemai văzut și uluitor cleiul praf Excelsior. Lipește de toate, are culoare de lapte, lipește statua lui Venus din Milo, lipește ciuboale de noapte. Păniță, pe încercate, nu-ți vorbe, sunt fapte. Poftiți. Luați minunatele parfumuri, copii, luați minunatele parfumuri. De citit pentru neveste când bărbatul e la servici. 105 anecdote hazli ale fostului conte Lev Nicolaevici Tolstoi. Le dau pe 15 copeici în loc de o rublă și 20. Cumpărați! Brasiere, Moica Puful, brasiere. Asta este ce se cere. Să cumpărăm de toate. La o casă nouă e nevoie. Nu-i așa, Baian? Așa e, domnule Prisângel. Ia uite ce scufii aristocratice. Ce zici de ele, mamă sacră? De pe scufii. Păi astea-s brasiere. Ce crezi, Rosalia Pavlovna, că eu n-am ochi? Dacă or fi gemene, una e pentru Dorothy, alta pentru Lilian. Așa o să le cheme. Cam să le dau niște nume aristocratice, cinematografice. Scufițe de gemene. Lucru stabilit. Casa mea trebuie să fie îmbelșugată ca un pom cu roade. Ia-le și pe astea, Rosalia Pavlovna. Da, ia-le, Rosalia Pavlovna. Poate ți închipui că dumnealui are gărgăuni în cap. Așa crezi? Dumnealui este tânăra clasă care vede lucrurile cu totul altfel. Dumnealui va aduce în casă o origine proletară străveche și nepătată, un carnet de sindicalist. De ce mai stă îndoială pentru o rublă? Păi casa dumnealui trebuie să fie ca un pom plin cu roade. Brasiere, auzi, la ce eu fi trebuit? Ia-le. Așa, lasă, îl lăsați că le duc eu. Sunt ușurele. Binevoința nu vă deranja. Intră în socoteală. Păpuși. Viitorii mei descendenți vor trebui să primească o educație aleașă. Lucruri stabilit. Ia-le, Rosalia Pavlovna. Tovarășe Presârche. Nu mă lua cu tovarășe, cetățeanco. Încă nu te-ai înrudit cu proletariatul. Viitor, tovarăș, cetățene Presârche. Păi cu banii ăștia aș pot rade bărbile 15 oameni, ca să nu mai punem la socoteală mărunțișurile, mustăți și altele. Nu-i mai bine să cumpărăm pentru nuntă o duzină de sticle de bere în plus, în locul păpușilor? Ce zici? Rosalia Pavlovna, casa mea... Casa dumnealui trebuie să fie ca un pom cu roade. La dumnealui la nuntă și dansurile și berea vor trebui să curgă ca din cornul belșugului. Bine, le cumpăr. Așa, lăsați că le duc eu. Bine, voi să nu vă deranja. Intră în socoteală. Nasturi automat, poftiți și astea la curvă. Nasturi, în familia noastră roșie nu trebuie să existe niciun fel de obiceiuri mic-burgheze sau neplăceri cu pantaloni. Lucru stabilit. Ele mai extra faine scrumbii republicane, fără rival la vodcă și gustări. Asta, da! Așa ceva e strașnic pentru nuntă. Le cumpăr singură. Ia la o parte, monsieur, bărbații. Cum dai o caua de scrumbie? Ce scrumbie? Că e cam orunul și numai 2 și 60. 2 și 60, caracuda asta? Pardon, madame, numai 2 și 60? Și-s candidate la categoria nisetrilor. 2 și 60 pentru oasele astea de corset marinate? Ai auzit, tovarășe Presăpchin? Păi ați avut dreptate că l-ați omorât pe țar și l-ați gonit pe domnul Iavușinski. Ce bandiți negustorii ăștia! Las că o să mă aflu drepturile mele cetățănești și scrumbiile mele la cooperativă obștească de stat de colo de vis-a-vis. Să așteptăm aici, tovarășe Presăpchin. Până vine să vă spun ce mă gândeam, că pentru onorarul meu de 15 ruble și o sticlă de vodcă să organizez o nuntă. Tovarășe Baian,
sunt contra apucăturilor mic burgheze, anunților cu tărăboi și treburi de felul ăsta. Eu sunt un om cu pretenții. Sigur. Mă interesează un șifonier cu oglindă. Da. Vă organizez la anuntă și o bătaie cu confeti, nu? Ce trângănești acolo? La nuntă, bătaie? Cu confeti. Păi, da, ce-am bătaie cu confeti. Așa se întâmplă, tovarășe Prisâpchin, la toate nunțile mari. Da, și? Și cum spuneam, Da, cine o fi aia de tot trage cu urechea la ce vorbim, Care? Poate că nu o vezi. E una Zoia Berioțchina, cu care am avut legături, dar am lăsat. Foarte bine, ce vezi. Nu ia de nasul meu. Cum să fie? Se compară, ia Și când se va apropia cortejul nupțial, să organizezi o orchestră care să cânte Epitalamul lui Himeneios. Ce tot vorbești, Baian? Ce fel de Himalaya? Ce Himalaya? Nu Himalaya, Himeneios. Cântarea zeului Himeneios. Dar dumneata ce vrei, Zoia Berioțchina? De când te urmăresc, n-am mai putut răbda. Vania, despre ce-ți tot vorbește ăsta? Zoia, ce tot trâncănește caracatița asta cu cravată? Cum? Ce fel de nuntă? A cui nuntă? Roșia nuntă muncitorească, elzevirită vitofnă renesans și-a lui. Eu, Zoia, vezi, pe alta o iubesc. E mai drăguță dânsa, e mai fină. Corsetul-i strânge pieptul îngeresc și atât de bine îi vine în pelerină. Vania, și cu mine cum rămâne? Adică s-a dus amorul, dă-i cu piciorul? Așa crezi tu că merge? Totul-i sfârșit, ne-am despărțit precum corăbile pe oceanul infinit. Așa. Ia uitați-vă colea ce-am luat. Balenă, delfin. Dar unde-i vânzătorul cela să-i arăt? Coade goale! Măsoară colea, se compară cu melcii tăi. Păcat. Tot aia e? Ia uite, vezi cum poară? Vezi? Tot aia e? Dar ce văd? Scrumbia mea e mai scurtă cu o coadă. Ce zici de asta, cetățene Presăpchin? Păi de ce ați mai luptat voi, cetățene Presăpchin? De ce l-am mai omorât pe majestatea sa împăratul și l-am gonit pe domnul Iavușinski? Ia spune-mi, ce fel de scrumbie e asta, mă rog? Ia te uită, scrumbie ambulantului cu o coadă mai lungă, cu o coadă mai lungă ca aceea de la cooperativă. Stimată Rosalia Pavlovna, dacă măsurați din partea asta la altă, o să vedeți că e mai mare doar cu un cap. Vedeți? Și la ce poate fi bun capul de scrumbie? Că de mâncat nu e bun. Doar să-l tai și să-l arunci. Auzi ce spune? Auzi? Să tai capul scrumbii. Dumitale ar trebui să stai capul, cetățene Baian, că n-ar fi nicio pagubă. Scrumbii însă, dacă îi tai capul, costă cu 10 copeci la kilogram mai mult. Haide acasă, haide. O fi bine să am în casă un carnet de sindicat unional. Da, și fiică mea, cu o slujbă bună ca ei, nu-i de lepădată. Ce faci, Vania? Spuneai că o să fim împreună, Zoia, că o să muncim. Și acum totul s-a sfârșit. Cetățeană, dragostea noastrstră s-a lichidat. Nu sta în calea liberului sentiment cetățenesc, că pe urmă chem miliția. Vania, dar îmi jurai, cum mă lași acum? Ți-am spus că totul-i sfârșit, că ne-am despărțit precum corăbile pe oceanul infinit. Gata, e lucrul stabilit. Ce ai cu viitorul meu, cine? Mă rog, lasă-mi în pace. Crezi că de-aia plătesc eu în dreapta și în stânga? Dar de unde răsăriși? Domol, Rosalia Pavlovna, domol, că vă caz crumbiile pe jos. Ce vrea lepădătura asta? Ce te legi de viitorul meu, tinere? Dar e al meu! Să nu te prind că acum îți deranjezi fața, da? Ia vezi că vine milițianul! Ce-i cu asta? Hei, cetățeni, ce-i scena asta nerușinată? Și în timp ce Prisâpchin cutreiera prin oraș, cumpărând cu banii viitoarei sale soacre Rosalia Pavlovna Renesans tot ce vedea cu ochii, soarele, care se urcase sus vestind vremea prânzului, a început să-i trezească pe tovarășii lui de dormit.
căci Prisipkin locuiește într-un apartament foarte original. O cameră la demisol mobilată cu câteva paturi de fier. Locatarii, aproape toți de teapa lui Prisipkin, obișnuiesc să se trezească târziu. Nici n-ar avea de ce să se scoale mai devreme acești pieri de vară. Doar n-au nimic de făcut. Și nici acum nu s-ar încumeta ei să iasă de sub pături dacă nu i-a zori servitorul stăpânului acestui dormitor comun, care vine din când în când să facă curățenie. Hai, sculați-vă! Trebuie să fac curățenie. Hai odată! Da. Unde mi-s cizmele? Iar mi-a strătăcit cizmele. Ce vreți voi, bă? Să le pun în fiecare seară la gara curț, la bagaje de mână? Sau, dracu mai știe, la bagaje de picioare? Așa vreți voi? Cizmile le-a luat Prisipkin și s-a dus să se întâlnească cu vițica aia lui. Ce mai o căra când le încălța? Le încalți pentru ultima oară, zice. Iar de seară chiar o să apară în țoale noi, mai potrivite, zice, cu noua mea situație socială. Auzi, ziceaua. Și poftim, ce murdărie a început să lase pe urma lui. Până și gunoiul pe care îl face are un fason mai nobil, mai delicat. Da. Altădată nu vedeai decât sticle de bere goale lângă o coadă de pește putred. Iar acum, numai cutii de sardele, prima, dopuri poleite și cravate în culorile curcubieului. Ia mai lasă cu gumăniile. Și-a cumpărat și băiatul o cravată nouă și gata, și tăbărât pe el. Păi s-a ajuns, nici nu se mai uită la tine. A început să-și dea niște aere. Da, poartă ciorap negri, dar când se rup, nu și cârpește. De obicei își mânjește piciorul cu vax. M-a grăbit cum era, l-am văzut de dimineață, mânjându-și gaura ciorapului cu creion chimic. Măi, și fără creion chimic e negru pe picioare. Și poate că piciorul nu era murdar pe loc unde era rupt ciorap. Și atunci nu era mai bine să-și îmbrace invers ciorapii? Dreptul pe stângul și stângul pe dreptul. Poate că așa-i potrivea mai bine. Te găsiși, inventatorule. Bar îmbrevetează-ți patentul, să nu spune careva ideea. Ia ce murdării pe masă. Da, asta ce? Ce? Ia poftim de viață. Poftim de viață. Cărți de vizită. Ce te pare cărți de vizită? Pierre scrip. Pierre scrip. Prisipkin și-a inventat un nume nou. Ce-i aia Prisipkin, nu? Ăsta-i nume Prisipkin. Pe când Pierre Scripkin nu e un nume, e o adevărată romanță. Chiar așa. Pierre Scripkin. E elegant, e minunat. Pe voi vă umflă râsul. Și poate că el face acum o adevărată revoluție culturală. Băi, ce să mai vorbim? La mutră e mai ceva ca Pușkin. Îi atârnă favoriții ca niște cozi de câine. Păi nu și-i spală de frică să nu și-i ciufulească. Dar ce, mă? Parcă Harry Pil n-are favoriți la fel? Ia uite la ea. Uite la ea. Dar de ce fi crescând părul? Cap n-are, numai chicai de el. I s-a urcat e grasia la cap. Poate că de-aia îi crește atâta până. Nu, omul nostru e scriitor. Ce a scris habar n-am, dar de știu că e celebru. Ziarul Seara de 3 ori a scris despre el cum că ar fi vândut drept ale lui versuri de ale lui Apuctin. Acela s-a supărat și a publicat o desmințire.
Proștilor, zice, tot ce spuneți e o nerozie, că și eu le-am copiat după poeziile lui Natsu. Cine are dreptate, nu știu. De publicat nu îi se mai publică, dar de celebru e celebru. Are și niște tineri cărora le dă lecții, unora de versuri, altora de canto, altora de dans, fiecăruia cum apucă. Parale să iasă. Și zice că e muncitor. Auzi, să-și lustruiască bătăturile cu vas. Noroc! Noroc! A sosit și strungarul nostru. Bună dimineața! Ce spunea ăla, că e muncitor? N-are niciun amestec cu muncitorii. Se însoară cu o fetișcană, fiica unui frizer. E casieriță, e manicuristă. De acum înainte ea o să-i tai unghiile. Mademoiselle Elzevira Renaissance. Ești un caracter de litere care se cheamă Elzevir. Caracter nu știu, dar corp știu că are. I-am văzut fotografia. E drăguță, chiar încântătoare. Sânii câte 2 puduri fiecare. Gata, s-a legat măgarul la gaz. Aha, vă roade invidia. Ce invidie, bă? Păi când noi ajunge eu, conducător tehnic, o să-mi pun în fiecare zi alte ghete noi. Și o să-mi adulmec eu o locuință colo. Aha, pe cinste. O să-ți adulmeci o locuință, ai? Da. Știi ce zic eu? Tot e camera noastră la subsol. Pune niște perdeluțe, le pui colo la fereastră și stai la pândă. Desfaci perdeluța, te uiți afară, șutești ceva, tragi perdeluța la loc. Pe trotuarul din dreptul ferestrii trec multe femei cu găini și alte păsări de la piață, nu? Da. Când muncești știu că te plictisești. Dar găina, când o înfuleci, e mai vesel când ești singur. Hai? Da. Zi, vrei să o întizi? Uite ce, erau în tranșei dintre ăștia care se pregăteau să fugă, numai că noi îi pocneam pe loc. Ne. Mă prelucrezi, eh? Faci pe Carl Liebknecht cu mine? Parcă tu nu te-ai cărat din pivnița asta, eroule. Nu, nu m-aș căra nicăieri. Nu fiindcă îmi place putoarea și zdrențile astea, nu. Dar vezi că noi suntem mulți. Cam greu să găsești pentru fiecare dintre noi câte o fiică de nepist. Când vom construi atâtea case câte ne trebuie, o să o luăm cu toții odată din loc. Cu toții odată. Dar nu o să ieșim din această tranșee închinând draperul alb. Vine cu Baian care avea mai care pachetele. Ia uitați-vă la Presâpchim cum calcă. Îl strâng pantofii noi de lac, nu-i vezi picioarele? Și cizmele scâlciate. Iată, uite cum le ține departe de el, să nu se murdărească. Dumneavoastră, tovarășe Screpchin, nu trebuie să acordați atenție acestor grosolănii. Ele pot altera gustul fin care se naște în dumneavoastră. Mai încet cu ploconele, Baiane, să nu spargi tărtăcuța de dușură. Ce? Nu te uita la ei. Hai mai bine în colțul ăla. Hai să ne depărtăm de eu vă înțeleg foarte bine, tovarășe Screpchin. E greu, e imposibil, e insuportabil cu sensibilitatea sufletului dumneavoastră să trăiți în societatea acestor bădărani. Nu uitați sfatul meu, păstrați-vă răbdarea neștirbită. Pasul decisiv în viață va fi primul foxtrot pe care îl veți dansa după celebrarea căsătoriei. El va trebui să lase impresie pe toată viața. Ia să vedem. Închipuiți-vă acum că sunteți în compania unei partenere de dans. Hai, dansați! Nu așa. De ce tropăiți ca la paradă? Stai, tovarășe Baian, să nu scot pantofi. Mai întâi că mă strâng. Al doilea să nu-mi stric. Hai să Așa, da, cu pas lent,
Ca și cum ați întoarce cu dânsa de la berărie, gânditori, melancolici, într-o noapte cu lună, așa, da, așa. Na. Nu mișcați prea tare din șolduri, că doar nu sunteți cu vagonetul, sunteți cu mademoiselle. Așa, da. Unde țineți mâna? Nu țineți mâna prea jos. N-am de ce o propti în aer. Bine, dar umerii, de ce vi frecați? Nu. Bine, așa nu mai e frostă. Nu. Așa bine, uite, și-am demonstrat un adevărat șmiș. Nu, mă scărpinam, olea. Vai de mine, dar nu se poate una ca asta, tovare, ce prisăpti. Dacă mă mănânc. Uite, dacă vi se întâmplă un asemenea caz în timpul inspirației dansului, mai bine vă dați ochii peste cap, ca și cum ați fi gelos pe doamna. Vă retrageți spaniolește către perete și... Vă frecați discrete vreo sculptură oarecare. De altfel, în societatea elegantă în care vă veți perinda, astfel de sculpturi sunt îngrămădite cu tăiumul. După ce vă frecați, tresăriți, clipiți din ochi, ca și cum ați spune: am înțeles, perfido, mă amăgești, dar lasă. Și vă dăruiți din nou dansului. Așa, e bine. Perfido. Aveți un talent, tovarășe Prisăchin, ce să mai zic? E bine. Cu frumusețea gesturilor dumneavoastră i-ați extazia pe toți în Moulin Rouge și Panteoane. Asta să nu uitați niciodată. Acum am plecat. Au revoir. Și nu uitați să nu vă puneți două cravate deodată, mai ales dacă nu sunt de aceeași culoare. Și băgați-vă bine în cap că mășile cu pieptul tare se poartă în lăuntru pantalonilor, nu pe din afară. Au revoir. Ia veniți încoa, ia veniți. Ia uitați-vă ce de mai cumpărături. De-abia acum le încerci, ce te faci dacă nu-ți vin? Ia lăsați-l în pace, invidios. Ia dă-o încolo, Prisăchin. Nu vezi că semeni cu o paiață? Ale, nu mai de nasul tău, stimabile tovarăși. Păi, pentru ce am luptat noi? Am luptat pentru o viață mai bună. Și acum, uite, o am în mână. Și nevastă, și casă, și manere elegante. Nici o grijă, la nevoie am să știu oricând să-mi îndeplinesc datoria. Cine a luptat are și dreptul să se odihnească într-o oază liniștită, nu? Locru stabilit. Ba, cred că prin bunăstarea mea înalți întreaga clasă. Locru stabilit. Luptător, Suvorov, grozav. Mergem călare sau pe picioare. Pod către socialism construim, dar osteniți podul n-am terminat. Noi sub pod ne-am culcat. Iar creștea pe sub pod iarba rea. Turma de oi o păștea. Și foarte simplu, poftim, noi pe sub pod ne odihnim. Cam așa vine tovarășe Prisăchin. Ia mai slăbește-mă, slăbește-mă cu agitațiile tale. Agitații de prost gust. Lucru stabilit. Pe strada Luna Cearskaya era o seară. Îți amintești, era o casă fermecată cu perdeluțe la verești. Zoia Berioschi l-a împușcat. Mormântul va fi locuința și giulgiul va fi vălul ei de mireasă. Salvarea! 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 Ce spui? S-a împușcat? I-a trecut prin piept! Ia să-mi strâng eu repejor catrafusele și s-o șterg. Stai! Stai! Din cauza ta scârnăvie cu țică să se omoară o fată ca ea! Afară! Ieși! Afară!
și pachetele! Să și nu ia cu el! Și pălăria! Dar cu zgomote mă rup de plasă, tinere! Birjar! Birjar! În fundătura Lunacearsca 17 am și bagaje. Prisâpchin s-a mutat în casa familiei Renesans viitorii lui socri. E hotărât să se însoare numai decât cu Elzevira Davidovna Renesans. Dar pentru o nuntă ca aceea pe care o dorea tânărul ginere Pierre Skripkin, odăile locuinței Renesans erau neîncăpătoare. Și astfel s-a ajuns ca masa de nuntă să aibă loc în salonul de frizerie și coafură al tată-socrului. Îmbrăcați în haine de ceremonie, mirii, nașii, socrii și cei câțiva invitați par și mai caragioși în încăperea cu pereții căptușiți cu oglinzi, anemic încălzită de o sobă de fier, al cărei burlan ocolește jur împrejur tot plafonul. Într-un colț, un pian demodat cu capacul larg deschis își așteaptă virtuosul. Oleg Baian, în chip de maestru de ceremonii, aleargă preocupat prin toate părțile. Nuntașii s-au așezat în jurul mesei, cu toate că ceremonia întârzie să înceapă. Începem, Scriboșca? Nu, mai așteptăm. Scriboșca, începem? Ei, mai așteptăm. Vreau să mă însor într-un mod organizat, în prezența unor oaspeți de onoare, în special în prezența persoanei secretarului Comitetului de Uzină, a onorabilului tovarăș Losalcenco. Lucru stabilit. Stimați tineri căsătoriți, vă rog respectos să mă iertați întârziere. Da, sunt împuternicit să vă transmit felicitările de nuntă ale onorabilului nostru conducător, tovarășul Losalcenco. Mâine zice aș merge chiar și la biserică, dar astăzi zice nu pot să viu. Astăzi zice e ziua adunării de partid și vrei nu vrei la organizație zice trebuie să te duci. Va să zică ce mai, să-i dăm drumul. Declar nunta deschisă. Tovarăși, monsieur, vă rog să vă serviți. Să ridicăm paharele. Să bem în cinstea mirilor. Să se rute mirii. Să se rute mirii. Să se rute mirii. Mă, dar ce solemn a pupat-o! Sentimentul demnității de clasă! Avem și pian aici! Oh, Beethoven! Oh, Shakespeare! Trebuie să interpretăm ceva din voi, nu se poate! Ia, aduceți pianul mai încoace! Hai, mai repede! Domol, cu binișorul, mai cu binișorul! Aoleu, ce de mai dinți are pianul ăsta! Ce-aș mai cânta la el! Ia! Mai încet cu pianul meu, să nu-i zdrobiți piciorușele! Mai încet! Domnilor, tovarășilor, sunt fericit să văd această superbă apoteoză a unei perioade din drumul de luptă crâncenă al tovarășului Skripkin. E drept că pe acest drum și-a pierdut propriul carnet de partid. În schimb, a dobândit acum un frumușel pachet de rente de stat. Așadar, noi am reușit să împletim și să legăm și să împletim
Adică să împletim și să legăm contradicțiile și etc. de clasă, în care este imposibil ca cineva înarmat cu vederile marxiste, ca să zic așa, să nu vadă ca într-o picătură de apă de izvor fericirea viitoare a omenirii denumită de vulc socialist. Să se sărute mirii! Să se sărute mirii! Deci, frumosul este când o mamă... Ce? Mamă? Cine a spus ceva de mamă? Vă rog să nu vă exprimați în felul acesta de față cu tinerii căsătoriți. Să ne gândim, băiat, să ne gândim pe două! Ce tramvai de la oficiul stării civile când trecea, acolo da, o nuntă roșie era și mirele, frumos băiat, în salopete îmbrăcat, avea într-un buzunar pătrat carnetul lui de sine de cap. Am înțeles. Cu alte cuvinte, așa înseamnă: adio, băianule, mielușel cu bucle. Auziți, madame, contabilul vorbește de bucle. Ce știe el? Eu sunt de meserie frisel. Eu mă pricep mai bine ca el ce ai. Așa-i moda. Acum și bărbații au început să poarte bucle. Dați-mi voie, madame. Vă fac îndată o demonstrație. Chiar cu furculița asta. Acum, după Revoluție, cârlionții veritabili au dispărut. Cum? Eu să nu știu cum se face și la un gofre? Ia priviți! Se iau cleștii și se țin așa cum țin eu furculița asta. Apoi se încălzesc la foc slab. Iar la etoal se adună pe creștet sufleul acesta de păr. Vă fac o demonstrație chiar cu părul dumneavoastră. Vai de mine, mi-ai băgat furculița în păr. Mă jignești în demnitatea mea de mama? Nu o fi măgar! Cine a pronunțat cuvântul măgar? Vă rog, nu vă exprimați cu astfel de cuvinte de față cu tinerii căsătoriți. Oh, cher Oleg, Da. cântă-ne, cântă-ne valsul acela, Tosca Makarova. E așa de șarmant, e pur și simplu un titistoar. Cine a pronunțat cuvântul pisoar? Vă rog, față de tinerii căsătoriți. Vai, cât el se ia pentru dumneavoastră. Ia ascultă, băiat, de ce câți numai cu oasele negre? Zi, pentru proletari câți cu oasele negre și pentru burghezie cu cele albe? Niște concetățeni nași, nu vedeți? Cât mai mult cu cele albe. Da? Adică vrei să spui că Oswald e mai bună? Știi ce? Cântă cu toate. Păi nu vedeți? Cu toate cânt. Azi le amesteci la un loc cu albele. Oportunistule. Mă, când ți-o trage una cu chitara asta în cap, ține! Da! Lăsați bătaia! Ce faceți acolo? Lăsați bătaia! Un oportunist! Te învăț, aminte! Na! Mai departe de sobă! Oportunistule! Cine a pronunțat
Până să vină pompierii, incendiul a cuprins întreaga clădire, construită șubre din paiantă și grinzi de lemn. Sunt câteva ore de când frizeria Renaissance arde ca o torță. Pompierii muncesc din răsputeri să stingă focul, dar nu e treabă ușoară. Nu o să reușim, tovarășe comandant. Sunt 2 ore de când arde aici și nimeni nu ne-a anunțat. Bețivi ordinari. Și arde parcă ar fi un depozit de pulbere. Și de ce n-ar arde? Numai pânză de paianjen și alcool. Parcă s-a mai potolit. Da. Ce ger! Îngheață apa în aer când iese din tulumbe. Bețile plin cu apă. A înghețat un. E lunecos ca un patinoar. Ați găsit cadavrele? Pe unul l-am transportat. Avea coșul pieptului strivit. Se vede că pe cetățean l-a prins vreo grindă. L-am trimis direct la morg. Unul de sex nedefinit avea înfipt o furculiță în cap. Sub sobă a fost descoperită o coroniță metalică pe capul unei femei. N-a mai rămas nimeni viu. Unul care lipsește a ars probabil cu desăvârșire. Strașnică iluminație, ca la teatru, numai că aici au ars și personajele. Și ducea de la nuntă trăsura, dar cu cruce roșie pe ea. Au trecut de atunci 50 de ani. De ani de luptă pentru cultură și progres. Realizările tehnice au atins culmi nebănuite. În uriașa sală de ședințe a Federației Globului Pământesc se fac pregătiri în vederea unei importante consultări a întregii populații muncitoare de pe pământ. 2 tehnicieni, unul mai tânăr, celălalt mai bătrân, verifică instalațiile electrice și radiofonice ale uriașului anfiteatru. De-a lungul pereților sunt instalate difuzoare, ecrane de diferite dimensiuni, becuri colorate care se aprind și se sting pe rând sau toate deodată. Prin toate acestea se comunică din diferite părți ale lumii cu anfiteatrul. Mâini de fier atârnă în dreptul difuzoarelor. Ele folosesc clavotarea rezoluțiilor. În mijlocul anfiteatrului, o tribună în jurul căreia sunt instalate nenumărate microfoane. O să avem azi o consultare importantă. Unge cu ulei și verifică aparatele de votare ale raioanelor agricole. Ultima dată s-a întâmplat o defecțiune. S-a votat cu scârțituri. Care? Cele agricole? Da. Bine. O să le ungi pe cele centrale și o să șterg cu piele de căprioară beregățile aparatelor de legătură cu Smolensku. Săptămâna trecută erau răgușite. Trebuie să reglăm și mâinile de fier ce deservesc populațiile din capitale. Am impresia că s-au descentrat. Uzinele din Ural sunt gata. O să facem contactul cu uzinele metalurgice din Kursk. A fost pus în funcțiune acolo un nou aparat pentru 62.000 de voci, necesar grupei a doua a uzinei electrice din Zaporojie. Cu el nu-i mare bătaie de cap, e treabă ușoară. Ești gata? Gata! Să trecem la posturile noastre. Peste 30 de secunde trebuie să sosească orătorul. Gata! A sosit oratorul. Putem începe? Da. Faceți contact simultan cu toate raioanele Federației. Am înțeles. Ia vezi, boșule, s-au aprins becul de control, s-a
S-au aprins și cele verzi și cele albastre? Da! Alo, alo! Vorbește președintele Institutului de Înviere a Oamenilor. Am analizat problema publicată prin telegrame. Ea e simplă și clară. La încrucișarea dintre strada 62 și bulevardul 17, pe locul în care odinioară a fost orașul Tambov, săpând la o temelie, brigada de muncitori a descoperit la o adâncime de 7 metri în pământ o pivniță plină cu gheață. Prin gheață a fost radiografiat profilul congelat al unui trup omenesc. Institutul consideră posibilă învierea individului înghețat cu 50 de ani în urmă. Supun dezbaterii această problemă. Institutul consideră că viața fiecărui muncitor merită să fie folosită până la ultima secundă. Radiografia făcută a descoperit bătături pe mâinile acestei creaturi, fenomen caracteristic muncitorilor de acum 50 de ani. Amintim că în urma războaielor prin care a trecut omenirea și a războaielor civile a fost creată Federația Globului și în virtutea decretului din 7 noiembrie 1965, viața omenească a fost declarată inviolabilă. Aduc la cunoștința dumneavoastră și obiecțiunile stațiunii epidemice, care se teme de pericolul răspândirii bacteriilor de care erau pline fostele creaturi. Cu deplină conștiință a răspunderii, să trecem la soluționarea acestei chestiuni. Tovarăși, nu uitați! Nu uitați! Nu uitați! În mâinile noastre e soarta unui om! Moșule, da? Bagă de seamă la aparatele de votare. Ecranele rezoluțiilor funcționează bine? Perfect! Semnalele luminoase nu ne dau de rușine. Vă citesc prima rezoluție apărută pe ecran. Pentru cunoașterea condițiilor de lucru ale omenirii muncitoare de acum 50 de ani, pentru a se demonstra comparativ modul de viață din trecut, cerem dezghețarea și învierea. Se aprobă. Se aprobă. Respingem. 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 Jos. Vă citesc a doua rezoluție. Rezoluția punctelor de control sanitar a întreprinderilor metalurgice și chimice din Donbass. Pentru a se evita răspândirea bacteriilor lingușirii și îngânfării, caracteristice anului 1929, data când se presupune că a înghețat individul, cerem ca el să nu fie înviat. Se respinge. Nu se aprobă. Se respinge. Nu se aprobă. Nu se aprobă. Respinge. Mai sunt rezoluții sau completări? A apărut a treia rezoluție. Raioanele agricole din Siberia cer ca operațiunea învierii să aibă loc în toamnă, după strângerea recoltelor, dând astfel posibilitatea maselor largi să participe la acest eveniment. Se respinge. Nu se aprobă. Se respinge. Nu se aprobă. Nu se aprobă. Nu se aprobă. Supunem la vot. Cine-i pentru prima rezoluție, să ridice mâna. Deci, majoritatea. Mulțumesc.
Cine-i pentru amendamentul Siberiei? Numai 2 mâini. Mulțumesc. Adunarea Generală a Federației hotărăște să se învieze. Ridicăm ședința. Deschideți ușile. Pot intra ziariștii. Ușile se deschid larg și în anfiteatru pătrund reporterii. Se aude zgomotul pașilor și al vocilor lor. Ei îl întreabă pe orator. Care-i rezultatul? Care-i rezultatul? Să se învieze. Cum ați hotărât? Să se învieze. Alo? Să se învieze? Să se învieze. Alo, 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 unda pe 472 și jumătate metri. Izvestia din Ciucotca, să se învieze. Alo, alo, unda pe 376 metri. Pravda de seară din Viteb, să se învieze. Alo, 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 unda pe 211 metri, să se învieze. Alo, alo, unda pe 78 de metri, să se învieze. Alo, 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 unda pe 78 de metri, să se învieze. Imediat, ediție specială, să se învieze. Mondial, anchetă pe importanta temă despre posibilitatea infiltrării microbului lingușirii. Informatorul științific publică. Nu vă speriați, ediție completă a fostelor înjurături. Alo, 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 alo. În urma rezoluției adoptate de Federația Globului Pământului, s-au luat măsuri pentru dezghețarea trupului lui Prisipkin. La clinica centrală a învierilor se fac pregătiri în acest scop. Îmbrăcat în halat alb, bătrânul profesor, șeful clinicii, stă de vorbă cu asistenta sa, Zoia Beriozchina, fata care cu 50 de ani în urmă se sinucisese din dragoste pentru Prisipkin. Între timp, a fost și ea înviată. Cu toate că a îmbătrânit, trăsăturile i-au rămas neschimbate. Tovarășe profesor, vă rog, nu faceți experiența asta. Tovarășe profesor, o să înceapă iarăși scandalul. Tovarășe Berioschina, din clipa în care ai început să-ți trăiești amintirile, ai și început să vorbești într-o limbă neînțeleasă. Mă faci să caut în dicționarul cuvintelor scoase din us. Ce e scandal? Scandal, scandal, scandal. Ia să vedem la litera S. Zbierat, zbuciu, scrâmbătură, scandal. Am găsit. Scandal era un soi de activitate a celor oameni care împiedicau pe alții să activeze. Activitatea asta lui de acum 50 de ani m-a costat pe mine viața. Așa am ajuns la sinucidere. Sinucidere? Ce e aia sinucidere? Simbolism, simandicos, simbreaș, sindrofie, sinistrat, sinistru. Sinucidere, am găsit. Sinucidere. Oh, cum? Dumneata te-ai împușcat singură? De ce? Sentință? Tribunal? Tribunal revoluționar? Nu, nimeni. Eu singură. Dumneata singură? Atunci din imprudență? Nu, din dragoste. Poftim. Acum se poate. Păi din dragoste se construiesc poduri, se fac copii. Iar dumneata... Da. Lăsați-mă, nu pot, vă rog, nu pot. Probabil ceea ce faci dumneata acum se chema un scandal, da? Da. Ieri scandal. Dar societatea în care trăim azi îți cere să dovedești toate calitățile pe care le ai pentru a contribui la dezghețarea în cele mai bune condiții a individului înghețat cu 50 de ani în urmă. Da. Prezența dumitale este foarte, foarte necesară. Sunt fericit că ai venit. Înseamnă că el este acel Prisipkin de care vorbeai. Iar dumneata îi știa. Fii bună și spune-mi, genele lui erau moi să nu se fărâme în eventualitatea unei decongelări rapide. Tovarășe profesor, cum aș putea eu oare să-mi amintesc ce fel erau genele dacă nu le-am mai văzut de 50 de ani?
Dar ce sunt 50 de ani? Parcă a fost ieri. Eu cum îmi amintesc culoarea părului de pe coada mastodontului, care a trăit acum 1,5 milion de ani. Da. Nu-ți amintești cumva când se găsea în prezența mai multor oameni, se umfla în pene și umfla tare nările? Cum să-mi amintesc, tovarășe profesor? Sunt 30 de ani de când nimeni nu-și mai umflă nările în asemenea ocaziuni. Așa, da. Dar nu cumva ești informat asupra capacității stomacului și ficatului lui? Asta pentru cazul când el ar elimina rachiul, spiritul pe care l-ar conține și care ar putea să se inflameze din cauza voltajului ridicat. De unde aș putea să-mi amintesc toate astea, tovarășe profesor? Îmi amintesc doar că avea un stomac. Dar dumneata nu-ți mai amintești nimic, tovarășe Berioschina. Era furios? Asta poate ți amintești mai ușor. Nu știu. Poate. Cu mine nu. Să începem. Au venit toți doctorii? Toți 6 vă așteaptă alături în sală. A fost adusă și lada de zinc în care se află înghețat Prisâpchin. Bine. Să mergem, tovarășe Berioschina. Bună ziua, tovarăși! Bună ziua, tovarășe profesor! Vom începe îndată operația de dezghețare a individului. Este pregătit totul? Da. Dumneata dai drumul curentului electric numai la semnalul meu. Am înțeles, tovarășe profesor. Dumneata ridici temperatura până la 36,4, câte o zecime la fiecare 15 secunde. Dumneata pregătești pernele de oxigen. Apa o elimini treptat și înlocuiești gheața cu presiunea de aer. Da. La semnul meu, dumneata deschizi capacul răzii de zinc. Da. Iar dumneata urmărește în oglindă evoluția deschețării. Bine. Mai aveți ceva de întrebat? Nu. Începem. Începe să apară culoarea naturală a obrazului. A fost eliberat în întregime de gheață. Pieptul începe să tresalte. Se observă niște mișcări neobișnuite. Da. E o mișcare obișnuită pentru el. Se scarpină. Asta înseamnă că înviază și paraziții specifici unor asemenea indivizi. Da. Profesore, ia priviți. Un obiect necunoscut, prin mișcarea mâinii stângi, se depărtează de trup. E o chitară. Da, el era îmbibat de muzica asta leșinată. I se spunea suflet delicat. Temperatura? 36 și 1. Pulsul? 68. Respirația? Normală. Treceți la locurile dumneavoastră. Capacul. Ei, ce zburlită creatură. Ce-am dormit. Mă iertați, tovarăși. Ce să-i faci? Eram cam beat. Ce secție de miliție e aici? E secție, dar nu de miliție. Noi secționăm gheața de țesuturile pielei dumneavoastră pe care ați ținut-o atâta vreme înghețată. Cum? Ce ziceați că am ținut înghețată?
Ia stai nițel să vedem. Parcă sunteți doctor după îmbrăcăminte. Care din noi a băut mai mult? Că doar voi sunteți aceia care toată ziulica dați târcoale pe lângă sticlele cu spirit. Mă rog, eu ca persoană mă pot legitima în orice moment. Am documente. Dar cine m-a băgat în lădoiul ăsta? Ia să ieșim noi de aici. Poftim. Am asupra mea 17 ruble și 60 de copeci. La percepție am plătit. Dovadă că nu sunt analfabet. Poftim. De asta ce-o mai fi? Certificatul de la oficiul stării civile. Oleo, păi ieri m-am însurat. Unde mă aflu acum? Oleo, am să o pățesc urât acasă. Uite și dovada de la naș. Uite carnetul de sindicat. Ce mai vreți? Da, ce scrie pe calendarul ăla? 12 mai 1979? Va să zic că n-am plătit sindicatul de 50 de ani. Dovezi? O să mi se ceară dovezi unde am fost toată vremea asta. Doamne, și pe urmă nevasta. Ia lăsați-mă. La revedere. La revedere. La revedere. Salutare. Noroc. Dar de ce ne scutură mâinile așa? Ce-a vrut să însemne asta? Ni le lua și ni le scutura. Ni le scutura și ni le lăsa. Se cheamă că ne dă mâna. În antichitate se practica foarte mult acest obicei antisanitar. Am vrut să plec, dar unde? Nu mai recunosc nimic. Unde m-ați adus? Cine sunteți voi? Maică, dar dumneata nu ești cumva Zoia Berioschina? Unde am nimerit aici? Unde m-ați adus? Ce e aici? Moscova? Paris? New York? Birjar? Nici oameni ca lumea, nici birjari, nici cai. Ce se tot freacă așa pe spinare? Se scarpină. Ia priviți pe perete. Se urcă o insectă. Plojniță, plojniciuică, plojnicioară, să nu te duci, mai stai un pic și tu cu mine, nu fugi, nu mă lăsa singur, stai! A fugit, ne-am despărțit precum corăbile pe mare. Sunt singur și nu-mi răspunde nimeni. Sunt singur, iarăși sunt singur. Birjar, în strada Lunacearskaya, numărul 17, fără bagaje. Ce-i cu mine? Vestea s-a răspândit ca fulgerul. Pretutindeni nu se vorbește decât de apariția unei ființe cu aspect omenesc, dar cu apucături ciudate, despre care doar cărțile mai spun că ar fi existat la oamenii ce au trăit cu peste 50 de ani în urmă. Evenimentul a produs, pe de o parte, teama că s-ar putea provoca epidemii prin răspândirea microbilor unor vicii necunoscute, pe de altă parte, curiozitatea celor care veneau de la mari depărtări pentru a se convinge. Curioșii sunt conduși de ghizi speciali care dau toate explicațiile. Aici, tovarăși, aici, la umbră. Vă voi povesti cu deamănuntul toată această întâmplare ciudată.
ard de nerăbdare să aflu totul. Ședeți, ședeți. Vă mulțumim. Vai, ce lucruri nemaipomenite. Cine și-ar fi putut închipui? Îl vedeți pe omul acela care trece, acela cu trusa medicală și cu termometrele în mână. Ei bine, acela este veterinarul. Epidemia se răspândește. Lăsată în voia ei, mamifera aia înviată a intrat în contact cu animalele domestice ale locatarilor zgârie norului de colo. Și acum toți câinii umblă ca turbați. Cel înviat i-a învățat să stea pe labele de dindărât și acum câinii nu mai latră și nici nu se mai joacă. Tot timpul fac numai sluși. Dar când vine cineva să ia masa la restaurant, câinii încep să se gudure pe lângă el, lingușindu-se. Doctorii spun că oamenii mușcați de un asemenea câine manifestă de îndată primele semne ale epidemiei lingușii. Priviți-l pe acela de colo. Oamenii știau petrece în secolul 12, rachiu sau bere, ei puteau să dea una sârcau, Îl vedeți pe ăsta care cântă? E pierdut, s-a zis cu el. E unul din cei 175 de servanți ai celui de-al doilea laborator medical. În scopul de a-i ușura existența provizorie, medicii i-au prescris mamiferii înviate un amestec care în doze mari este otrăvitor, în doze mici este dezgustător și care se chema în limbaj popular bere. Din cauza vaporilor pe care îi degajă acest amestec, servanții laboratorului au început să amețească și din greșeală au băut câte o înghițitură din lichidul așa zis răcoritor. Și? Acum iată ce s-a ales din ei. Au fost schimbate 3 echipe de laboranți. 520 de oameni zac în spitalii infectați de acest microb, iar groaznica boală spumegă, clocotește și fleșcăiește picioarele celor pe care îi atinge. Zău? Săracul, e gata. Și ăsta e gata. Ce-o fi cu fata de colo? Încet, să nu o speriem. Parcă e o lunatică. O vedeți? Picioarele îi se împleticesc într-un rit care în vechime se chema foxtrot sau charleston. În cele 2 degete ale mâinii drepte ține o carte din care recită versuri, iar cu mâna cealaltă duce la nas un trandafir, de-al cărui miros pare că se îmbată. Vai, săraca! Nefericita! Ea trăiește alături de el, de mamifera aia turbată. Și uite cum a fost. Noaptea, când orașul dormea, au început să pătrundă până la dânsa acorduri de gitară, apoi niște prelungi și sfâșietoare oftaturi și niște hohote melodioase. Stai, cum se chemau astea la ei? Mi se pare romanțe. Și cum romanțele se tot repetau, biata fată a început să se țicnească. Zdrobiți de durere, părinții au convocat un consiliu de medici. Profesorii spun că e vorba de accese ale unei acute crize de înamorare. Așa se chema boala pe vremea când vitalitatea omenească, atât de chibzuit repartizată pentru întreaga viață, era concentrată într-o singură săptămână, producând un proces arzător și ducând chiar la fapte necugetate, pe care cu greu ți le poți închipui. Mai bine să nu mă uit. S-ar putea ca acești îngrozitori microbei înamorării să se răspândească prin aer. Cum se vede, epidemia ia proporții oceanice. Dar asta ce mai fi? N-am mai văzut așa ceva. Un șir de 30 de femei aproape goale. Priviți, un vierme uriaș cu 30 de capete și 60 de picioare. Și când te gândești că această ridicare de picioare, ei o numeau dans, ei o numeau artă. Și arătarea astălaltă par a fi un bărbat și o femeie. Da. De ce țopăi? Vedeți până unde a ajuns epidemia? Cum se cheamă, să mă uit în dicționar. E o patrupedă bisexă. Dar ce s-a întâmplat? Trece directorul grădinii zoologice. Ține ceva în mână.
Da, e o casetă de sticlă. Și după el oameni cu lunete, cu scări, cu aparate fotografice de filmat. Cred că s-a întâmplat ceva. Dacă vreți să ne apropiem, să vedem și noi. Să ne apropiem. Ce e, directore? Ați văzut-o? Ați văzut-o? Așa, dacă n-ați văzut nimic, spune-le, tovarășe profesor. Căutăm ploșnița care a înviat odată cu presipia. Acest exemplar unic a fugit din laborator. Grupul vânătorilor ne-a comunicat că au văzut-o aici, acum 15 minute. Se cățăra către etajul 4. Socotind viteza ei de 1,5 metri pe oră, cred că nu s-a putut duce prea departe. Tovarăș, cercetați fără întârziere pereții. Parcă poți să o găsești așa de ușor? Părerea mea e că ar trebui pus la fiecare fereastră câte un om gol culcat pe saltea. După câte am auzit, această insectă se simte bine pe pielea omului. Nu strigați! Să nu o speriați! Dacă o găsesc, nu o dau nimănui. Să nu îndrăznești. E un bun comunal, tovarăș. Am găsit-o! Uite! E aici! Am găsit. Aparatele de filmat! Aduceți aparatele de filmat! Da, ia ei! Întindeți cursele și aparatele de protecție. Să vină pompierii cu scările aici! A fugit! A fugit pe peretele vecin! SOS! SOS! Să nu cadă! Să nu moară! Ne trebuie o echipă de voluntari. Veniți, tovarăși, aici. Voi cu curajul vostru trebuie să prindeți această insectă rarisimă care va face celebră grădina noastră zoologică. Aici, mă știu eu! Încet, cu prudență, vă rog. Ura! Am prins-o! Mai repede, dar cu băgare de seamă, vă rog, să nu scapi, tovarășe, să nu-i rup piciorușele. Iată, tovarășe director. Vă mulțumesc, fidel muncitor ai științei. Grădina noastră zoologică va fi fericită posesoarea unui capodopere. Avem în mâna noastră un rar exemplar de insectă inexistentă azi, însă foarte populară la începutul secolului nostru. Orașul nostru se poate mândri. La noi vor veni oamenii de știință, turiști. Am în mână unicul exemplar în viață din specia Ploșnițas normalis. Și acum, cetățeni, puteți pleca. Ființa a adormit. Ființa și-a încrucișat lăbuțele. Ființa vrea să se odihnească. Tovarăși, vă invit pe toți la deschiderea grădinii zoologice. Importantul, emoționantul act al prinderii s-a terminat. În acest timp, Prisipkin se odihnea într-o odaie anume amenajată pentru el. Pereții de sticlă mată sunt luminați difuz de niște becuri invizibile. Totul este elegant și ultramodern. Într-un colț, un pat ieșit din perete. Pe pat, sub o plapumă foarte curată, stă foarte murdarul Prisipkin. Pe măsuță și pe jos, mucuri de țigări și sticle goale aruncate la întâmplare. Ventilatoare speciale aerisesc încăpere. Un doctor se plimbă nervos prin odaie. E nemaipomenit. Bună ziua, tovarășe profesor. Bună ziua. Cum este bolnavului? Cum este bolnavului, nu știu. Dar mie mi-este cu neputință să mai stau aici. Dacă nu instalați schimburi la fiecare jumătate de oră, o să ne infecteze pe toți. Când duhnește, simt că mi se moaie picioarele.
Am dat drumul la 7 ventilatoare ca să împrăști mirosul respirației lui. Ce s-a întâmplat? Profesori! Stai, nu sufla așa spre mine. Aveai dreptate, doctore. Dați-mi să beau ceva, să mă dreg. Da. Mă doare capul și aș mai bea, ca după beție. Poftim. Ce m-ați înviați, acum mă chinuiți? Ce-mi dai de parcă ai dat limonadă la un elefant? Societatea crede că te va putea ridica până la nivelul nostru de civilizație. Dracu să vă ia cu civilizația voastră cu tot. Ce eu v-am rugat să mă înviați? Înghețați-mă la loc, lucru stabilit. Nu înțeleg ce vrei să spui. Viața noastră aparține colectivului și noi nu putem face ca această viață să... Ce fel de viață e asta, dacă nici măcar fotografia iubitei nu o poți prinde în perete? Toate pinezele se îndoaie când se ating de blestemata voastră de sticlă. Dă-mi ceva de băut, tovarășe profesor, să mă dreg după beția de azi noapte. Numai să nu sufli spre mine. Tovarășe Perioschina, o să te rog să rămâi puțin cu bolnavul. Tovarășe doctor, vino cu mine. Prisăvchin, cărțile pe care voiai să ți le aduc nu le-am găsit nicăieri. Oamenii nici măcar n-au auzit de ele. Despre trandafiri nu se mai scrie acum decât în cărțile de grădinărie. Despre vise numai în cele de medicină. Ți-am adus cărți care au apărut aproximativ acum 50 de ani. Una este o traducere din engleză, cum am fost președinte de Hoover. Dar ce să fac cu ea? Vreau o carte de senzație care să mă fascineze. Asta nu e o carte pentru alinarea sufletului. Îmi trebuie ceva care să mă zguduie, să mă extazieze. Să zguduie, să extazieze. Nici nu știu ce pot însemna cuvintele astea. În ce hal am ajuns? De ce m-am străduit? De ce mi-am vărsat sângele? Dacă eu, hegemonul societății, nu am nici cu cine dansa acum. De dans nici pomeneală. Chiar directorul Institutului Central al Mișcărilor Omenești mi-a spus că așa ceva n-a văzut decât în niște vechi cărți poștale ilustrate pariziene. Am găsit 2 bătrâne care își mai amintesc, dar de dansat nu pot să danseze din cauza reumatismului. Atunci de ce m-am străduit să-mi fac o educație din cele mai alese? O educație elegantă. Am să te iau mâine la dansul celor 10.000 de muncitori și muncitoare agricole care vor demonstra în piață. Va fi o veselă repetiție a unui nou sistem de muncă a câmpului. Protestez! De-aia am fost dezghețat ca să mă uscați voi acum? Lăsați-mă în pace! Lăsați-mă în pace! Lăsați-mă! A fugit. Și eu, care acum 50 de ani m-am omorât din cauza unui asemenea specimen. Grădina zoologică a orașului are un aspect sărbătoresc. Se va face inaugurarea și se vor prezenta specii noi. E adunată lume multă. O fanfară cântă marșuri. Steaguri multicolore fâlfâie pretutindeni. Printre cuștile cu girafe, elefanți, lei, tigri și alte animale sălbatice, 2 cuști. Una mică, așezată pe un piedestal, și una mai mare. Amândouă sunt acoperite cu pânză. Administratorii grădinii întâmpină oaspeții care sosesc în număr din ce în ce mai mare.
Tovarășii corespondenți străini se poftească aici, mai aproape de tribună. Luați loc. Locurile de dincolo sunt rezervate brazilienilor. Nava lor aeriană aterizează chiar acum pe aerodromul central. Tovarășii negri, luați loc printre englezi. Albeața lor anglo-saxonă va scoate și mai mult în evidență culoarea dumneavoastră măslinii. Studenții în stânga v-au fost repartizate 3 bătrâne și 3 bătrâni din unitatea celor în vârstă de 100 de ani. Ei vor completa cu mărturii explicațiile profesorilor. Liniște, liniște, faceți loc copiilor. Pe aici, copii. Mai repede, mai repede. Tristelei povești, grozav se mai învață, de ce să te ferești? X și grecoace, de mult noi studiem, lei tigri și tigroaice, acum o să vedem. Lei tigri și tigroaice, acum o să vedem. Aici sunt fiare multe, să mergem toți aici, la parcul zoologiei, să mergem toți și mici. Și greci și grecoaice, de mult noi studiem, lei tigri și tigroaice, acum o să vedem. Cetățenii care doresc să le facă pe plac viețuitoarelor expuse sau care doresc să le cerceteze în scopuri științifice, sunt rugați să-și procure hrana exotică specială ca și aparatele științifice numai de la personalul oficial al grădinii zoologice. Diletantismul este interzis. Vă rugăm să vă folosiți numai de alimentele și aparatele produse în Institutul Medical Central și în laboratoarele municipale de mecanică de precizie. Ele vă sunt oferite de vânzători autorizați. Bacterii de palbă nu se văd mai aproape. Tovarăși, cumpărați lupe și microscoape. Doctorul spune fără ocol. Dacă vă scuipă, vă dați cu fenol. Îi dai să bea alcool și l-ai asigurat de podagră, tâmpire și mărire de ficat. Cu un trandafir de fum, cu o tulpină de roză, fumând tutun, adică te asiguri de scleroză. Avem căști speciale, peste urechi trase, filtrează expresiile necuvincioase. Tovarăși, președintele Consiliului Orășenesc și colaboratorii săi și-au lăsat importantele lor preocupări și în ritmul unui străvechi marș au venit să participe la sărbătoarea noastră. Îi salutăm pe tovarășii noștri dragi. Dau cuvântul tovarășului președinte. Tovarăși, declar festivitatea deschisă. Tristele cazuri de infectare cu vicii care au apărut în orașul nostru datorită imprudenței de a permite stabilirea la noi a celor 2 paraziți, ploșnița și individul înviat, au fost înlăturate prin forțele medicinii mondiale. Aceste cazuri, în fond slabe reminiscențe ale trecutului, scot și mai mult la iveală ororile timpului înfrânt și victoria luptei pentru cultură a omenirii muncitoare. Fie ca tineretul nostru să învețe să se ferească de aceste vicii. Nu pot să nu-mi exprim mulțumirea din cuvântul eminentului nostru director, care a soluționat sensul străvechilor fenomene și a transformat aceste cazuri nefaste într-o științifică și veselă festivitate. Are cuvântul directorul grădinii zoologice.
Tovarăș, sunt fericit și emoționat de atenția dumneavoastră. Vom proceda îndată la dezvelirea celor două cuști. Sunt două cuști de diferite dimensiuni. În fond însă sunt două cazuri identice. Este vorba de Ploșnițas normalis și Burteverdius vulgaris. Amândouă s-au dezvoltat în vechile și putredele saltele ale timpului. Ploșnițas normalis, îngrășindu-se și îmbătându-se pe trupul unui om, cade sub pat. Burteverdius vulgaris, îngroșindu-se și îmbătându-se pe trupul întregii omeniri, cade pe pat. Asta e singura deosebire. Numai că Burteverdius vulgaris este mult mai periculos. Datorită aspectului său, el simulează fie un greiere prost versificator, fie vreo pasăre cu vocea romanțioasă. În timpurile acelea chiar și îmbrăcămintea lor îi făcea să semenea pasăre. Purtau frac cu aripioare, cu codițe, cu piepții scrobiți albi. Asemenea păsări își clădeau cuiburile prin lojile teatrelor și se îngrămădeau în fotoliile operelor, picior peste picior. Tovarăși, ce să mai vorbesc? Convingeți-vă singuri. Dezveliți cuștile. În sunetele unui marș, faldurile pânzelor care acopereau cuștile au căzut. Pe un piedestal, în caseta mică de sticlă, Ploșnița. Mai în fund, într-o altă cușcă special amenajată cu pereții dubli, Prisâpchin șade pe pat. Cântă acompaniindu-se la ghitară. Pe jos, mucuri de țigări și sticle goale. Câteva afișe. Nu vă apropiați, scuipă, sau feriți-vă auzul, înjură. Mulțimea de curioși se apropie. Cu perdeluțe la ferei. Apropiați-vă, tovarăși, apropiați-vă. Nu vă fie frică, e liniștit. Apropiați-vă, apropiați-vă, nu vă îngrijorați. 4 rânduri de filtre montate pe pereți rețin înjurăturile și expresiile urâte în partea interioară a cuștii. Nu se aud decât cuvintele nejignitoare. Filtrele sunt curățate zilnic de servanți anume instruiți, care pătrund înăuntru cu măști speciale de gaze. Așa, priviți, acum viețuitoarea va face ceea ce se chema a fuma. Vai, ce oroare! Ce fum scoate pe nări! Nu vă speriați, nu. Acum va face ceea ce se chema a se inspira. Scripchin. Da. Ia trage o dușcă. Vedeți? Bea un lichid amețitor care se chema rachiu. Da, așa făceau oamenii primitivi. Nu trebuie. De ce chinuiți sărmana viețuitoare? Tovarăși, dar nu e deloc periculos. E domesticit. Acum fiți atenți. Am să intru în cușcă să-l scot la tribună. De ce și-o fi punând directorul mănuși? Din prudență. Văd că îl scoate afară. Îl urcă la tribună. Nu-i periculos? Cred că nu. E pază bună aici. Scripchin, spune ceva, câteva cuvinte. Arată-ne expresiile, vocea și limba vremii tale. Cetățeni, fraților, sunteți de uimit, dragilor.
De unde sunteți? Cât sunteți? Când v-au dezghețat pe toți? Și de ce numai eu singur stau închis în cușcă? Dragii mei, fraților, veniți mai aproape. De ce trebuie să sufăr, cetățeni? Copii! Tu ce zici copii de aici? Botnița! Puneți-i botnița! Vai, ce oroare! Profesore, faceți ceva să înceteze. Nici o grijă. Uite că s-au apropiat de el câțiva oameni. Îl conduc înapoi în cușcă. De ce? Iertați, tovarăși, iertați. Vietatea s-a surmenat. Zgomotul și lumina puternică au transpus-o într-o stare de alucinație. Dar liniștiți-vă, nu e nimic grav. Mâine va fi complet liniștită. Tovarăși, festivitatea noastră de astăzi se încheie. Pe mâine v-aș ruga, tovarăși, să vă răspândiți în liniște. Muzica! Ați ascultat Ploșnița, comedie de Vladimir Maiakovski. Traducere și adaptare radiofonică de Cicerone Teodorescu și Leonard Efremov. Înregistrare realizată în studiourile noastre în anul 1955. Distribuția a fost următoarea: Prisipkin, Ion Lucian, artist emerit; Zoia Berioschina, Ana Barcan; Elzevira Renaissance, Nineta Gusti, artistă emerită; Rosalia Renaissance, Maria Vauvrina, artistă emerită; Oleg Baian, Nicolae Gărdescu, artist emerit; Profesorul, Nicolae Sireteanu, artist emerit; Directorul grădinii zoologice, Vili Ronea, artist emerit; Administratorul, Ion Gheorghiu; Președintele Comitetului Orășenesc, Aurel Rogalski; Oratorul, Ionescu John; Desculțul, Constantin Ramadan, artist al poporului; Strungarul, Ștefan Ciubotărașu, artist al poporului; Fata, Olga Tudorache; Servitorul, Sandu Sticlaru; Flăcăul, Benedict Dabija; Inventatorul, Victor Moldovan; Frizerul, Dem Savu; Ghidul, Paul Sava; Tehnicianul bătrân, Constantin Mitru; Crainicul, Radu Beligan, artist al poporului; La chitară, Traian Petruț; Regia muzicală, Paul Urmuzescu; Regia tehnică, inginer George Buican; Regia de studio, Ion Prodan; Regia artistică, Paul Stratilat, artist emerit.